Bună, azi vom face Charlie Challenge. Charlie, are you here? What the fuck? Okay. Charlie, are you real? Fiecare mulțumește în felul lui pentru o treabă bine făcută. Ucegi, cinste voi. Mersi, mamaie. Da, deci chestia asta cu Charlie e un fake. Faceți și voi, vedeți, convingeți-vă că acest Charlie este un fake. Da. Dacă, cum vedeți, Charlie e fake. Challenge-ul e fake. Nu încercați. Nu o să vă iasă niciodată. Și, nu, altfel decât papa.